Kimin? Ya ne oluyor? Renzo. Kırmızı Skoda ne yapmaya çalışıyorsun ya? Seguro. Kanka ne demek ne yapmaya çalışıyorum? Ben yaptığım şeyin farkında mıyım Akif? Bir FPS alıyorum diyorum sana. Bir. Manda Soli, Renzo. Aha geldi bizim reis. Porque yo te quiero mandar Aha y me tires hileci rojo. geldi. No, hermano. FPS'i nasıl görüyoruz? Tırı ters sürüyorum ya. Bu nasıl bir şey ya? Kardeşim onu internetten bakarsan daha doğru olur. Bunlar falan açıyorum. 609 çekiyor bana. Bilgisayarı yakacağım Ne ama. yapıyorsun? Ne oldu lan Evet. bana Me böyle? dice error de añadir amigo, qué sé yo. Lan sus. Cualquier cosa me sale cuando te quiero añadir, Renzo. Shut up. Che, no me salís acá en la lista, papá. ¿Qué número sos? Shut the fuck up. Oh, listo. Bă, da, proști handicapat, ce mai Soy el 35-13. Mă, dar pișăm mă, știi, mă, 35-13. de români prost, și altă mă, că mă șpedinții, mă, care te-a fătat aia, știi, bă. Pișăm mă, șpedinții de Eu greu. am zis de tine handicapatule, Nu-i oprește morți, cu mă, te tăpul spun cu un tot punct de de handicapat mă, prost vital care șpedinții. ești. Mătura de pișă, băgam și la măta. Lasă, băi, trezește-te, trezește-te, mă, că ești la capitală. Aa, abi İngilizce biliyor. Hayırdır? Ne biçim trafik? Full yol boş ha. Benzinliğe kadar bu. Kardeşim ne boşu gözünü seveyim ya. Can çekişiyorum tamircinin oradan buraya gelmek için. Tamam ben din oraya kadar. Oha bu. Geçene Ay, yine var kadar. ya. La chiave una puta, be! Işıklardan geçene kadar. Oo, 4 oo. Kafam yok, kafam yok. Rămâna șule, du-te, be! Niye böyle oluyor? Bak falan mı var ya? Rămasară ta, Hile mi var? Çok Var kötü mı? bak, çok. Te-ai grut, potolești, tată, zbori? Oğlum bu ne ya? Renzo, de última. Serios, dar nu Dacă mai ești până știu la eu, dar dată. îmi fac pula în toată măta până-i sar ficații din ea. Allah. Sigur, ți-e șapte, da. Ya bekleme Stai cu el sebepleri să am dat, că ne? n-ai smit. Admin yok mu ya? Yol açsın. Mehmet Ali. Sigur, ești prost și tu și du-te-ți familia ta dacă nu ar fi Ekran kartlı ısıt derecesi. Nasıl bağırıyor? Ne bağırıyor lan bu? La beni attı ya. Of. Barbara bile sıçtı. Sağ ol. Lucas.
tomaram um carro. Oğlum mal mısınız oğlum? Millet insan şaşacak beyler. Uçak boşluk olarak. Buradan çıkmak kim istiyor? Taktik verebilirim. Abi çıkmamız Gençler lazım. selamun aleyküm. Kalaysa Aleykümselam. doğru gidiyoruz. Gelmek isteyen gelebilir. Eğer buradan Şuradan bir çıkmak çıkarsak istiyorsanız, biliriz de. offline'a girip şehir dışına çıkıp tekrardan online'a girip çıkabilirsiniz yani olayla. Beyler bir tek ağızdan konuş. Niye herkes bir anda X'e basar? Dayı ne oluyor dayı? Ne yapıyorsun? Beyler benzin istasyonuna doğru geliyoruz. Kalaysa gideceğiz. Gelmek isteyenler Steam'den eklesin beni. Shut the fuck up, bitch. Shut the fuck up. In Spanish, please, in Eren gaza bas. Eren senin ben. Eren aptal mısın? Eren. Come on, guys. Come on, please. Sorry. Hallelujah. Come on. Ya sarı yolu tıkamasak frenme. Seguro transportado. Abi ben çıktım, kendinize gayrım. Drive. Harbi. For your heel.
Trăiți, mă suși de pulă, ăsta nu e partid. Come on! Ce ai, mă? Stig! Salut colegii, salut colegii. Stig, Salut, come on! Salut, salut. Iar s-au Of regăsit buradayım. turcii pe aici. Ben geldim benzinlikteyim. Neredesiniz siz? I report you, you don't... I report you, Mă auzi? No jedźcie kurwy wjeżdżać tam, no ile będę stał kurwa? Daniel, te ajut și eu să putem pe mama lui. Ben kaldırımdan gidiyorum şu konuda hiçbir şey olmuyor. Dobra, wjeżdżaj za mną mordo, wjeżdżaj, bo oni się nie puszczą, wjeżdżaj za mną. Türkçe konuşun lan. Dobra, ej, tu blokuję, wjeżdżaj. Ale ten Rusek też ten blokuje. Dawaj kurwa. Chyba czekaj, cofnij troszkę Ciłowski. Morții mătii, Daniel, luate și în culă. Ciłowski, cofnij kurwa trochę, no mówię ci. Ceva pe pula morții, mă, băgăm pula morții, mă, băgăm pula toată familia, mă, băgăm pula în unul care te botează tot futus familia, mă, și toți colegii, mă, și soarele, mă, băgăm pula morții, mă. O să am mă, de sclavul din ea și Tachinator, da, trash factor, stau, băgăm și pula, mă, dar până o asta. Pula, cancer, mă. Ce aveți, mă, de înjurați? Ce s-a întâmplat colegii, ce s-a întâmplat? Ne-am băgat pula, mă. Ne-am speriat de ea. Stai liniștit că în măt am ajuns și eu. Dar nu ți-am spus încă. Asta e veche. Bă, pe la... Ce capa cu pătătau! Ți-ai dracu de copii ordinar cu calculator pe la Doar să băgăm și pula, mă, că te fac acum de un ban de plângi și nu mai Păi, trebuie la, să la, fac. Și morții tăi de slav ordinar. Uia, ia, ia, Ăștia care și când au stat în pod cu morții tăi. Cu aerotrac, să scump de... Oare mă, dacă primești aia 40 de milioane.